Bună, dragii mei! Bun găsit la previziunile pentru luna iulie. Acestea sunt pentru toți cei care au ascendentul și soarele în Berbec. Vom parcurge așadar previziunile în prima parte cu tranzitele astrologice ale acestei luni, urmând ca ulterior să verificăm energia în cărțile oracol de tarot, dar și în cea a talismanelor. Ne întâmpină energia lunii iulie cu retrogradarea lui Neptun, care se regăsește în Pești în acest moment la 29 de grade, un grad anaretic, pe 2 iulie, în casa a 12-a, desigur. Aici unde lucrurile se petrec în marea majoritate a timpului în plan secund, se întâmplă fără ca noi să ne dăm seama. Este zona care ne vorbește despre izolare, despre relația cu divinitatea, despre conexiunea cu eul nostru supraconștient, dar și despre intuiția noastră, care în această lună va fi amplificată. Această retrogradare a planetei Neptun ne poate ajuta să ne ridicăm vălul de pe ochi, să înlăturăm din viața noastră mirajul unei realități închipuite, să fim mai conștienți de ceea ce se întâmplă în jurul nostru, dar și de ceea ce gândim. Poate ajuta să îndepărtăm mirajul din viața noastră, să ne întoarcem cu picioarele pe pământ, să vedem ce este real și ce nu, ce ne-am imaginat și ce este concret în viața noastră. În această lună putem descoperi că intuiția noastră este amplificată, revelații care mai de care mai misterioase. Putem regăsi în vis mesaje de o maximă importanță pentru noi, care odată ce sunt aduse în planul concret ne deslușesc misterul vieții. Putem să descoperim dacă avem ceva dușmani ascunși sau de ce avem insomnie, de ce nu putem dormi bine noaptea. Tot în aceeași zi se schimbă puțin energia, la nivel mental cel puțin, pentru că Mercur, planeta intelectului și a gândirii, schimbă semnul și începe tranzitul prin semnul leului, în casa a 5-a. Vom face lucrurile cu mai multă vitalitate și entuziasm. Aici, în casa 5-a, întâlnim iubirea, romanța, copiii, creativitatea, joaca, bucuria vieții, dar și riscul. Tot aici va face o opoziție cu Pluton din Vărsător. Ce vreau eu față de ceea ce vor ceilalți? Unde trebuie să las eu de la mine în favoarea celorlalți? Pot interveni aici și răsturnări la nivel de planuri de viitor. Sau poți surprinde în această lună să te răzgândești. Pot apărea discuții foarte pasionale cu oamenii cu care aveți o poveste de iubire acum. Pot interveni în atenția voastră mai mult ca oricând copiii sau joaca, bucuria vieții, distracția și socializarea. Apoi pe 6 iulie avem luna nouă din Rac. Iar pentru voi are loc în casa a 4-a, care ne vorbește despre spațiul locativ, despre trecut, despre părinți. Poate reveni în atenția noastră trecutul, ne pot veni acum idei despre schimbarea spațiului locativ sau ne putem face planuri în legătură cu familia noastră sau să ne întemeiem o familie în cazul în care nu aveam. Poți întâlni pe cineva cu care să-ți întemeiezi o familie, te poți muta împreună cu această persoană, te poți muta din casa în care locuiești, poți cumpăra, poți vinde spațiul locativ pe care îl deții și așa mai departe. Sau poate copiii tăi te anunță că se căsătoresc, că se mută de acasă sau că pleacă la studii. Este o dinamică foarte interesantă care vizează familia. Apoi pe 11 iulie Venus îi se alătură lui Mercur în casa a 5-a. Iar acest tranzit cu siguranță vă va face seducători și irezistibili, atrăgători și magnetici în ochii celorlalți. Vine cu nevoia de a vă îndeplini propriile voastre dorințe, cu nevoia de confort. Vine cu strălucire, căci asta înseamnă leul, și cu generozitate, desigur cu abundență, pentru că această casă a 5-a este una dintre cele mai norocoase. Venus aici poate aduce o sarcină celor care își doresc, poate aduce bani, poate aduce premii, poate aduce recompense, poate aduce câștiguri de tot felul, poate aduce și poate amplifica relațiile de iubire. Ne împinge practic să ne bucurăm de viață și să ne simțim bine. Apoi pe 20, guvernatorul vostru, Marte, și începe tranzitul prin casa a 3-a în Gemeni. Acest sector din viețile noastre vorbește despre activitățile noastre zilnice, despre cursuri, despre informații, comunicare, negociere. Vorbește despre rude, despre cartier, despre frații mai mici, dacă îi avem. Marte, guvernatorul vostru în semnul Gemenilor, în această lună vă pune pe drumuri. Vă scoate din casă, vă împinge către acțiune și activitate. S-ar putea să vă simțiți unii dintre voi copleșiți sau obosiți. Sunt discuții, sunt drumuri pe care le faceți, care evident că vor aduce o soluție rapidă la ceva anume. Puteți să începeți niște studii sau să vă vizitați frații mai mici,
neamul, să aveți ceva roluri semnificative în comunitatea din care faceți parte sau să căutați compania vecinilor. Sunt drumuri pe distanțe scurte, poate plecați în vacanță cu vecinii sau cu rudele voastre. De asemenea, să fiți atenți că Marte poate veni și cu agresivitate în semnul comunicării, unde lucrurile să fie mai superficiale sau să vorbiți repede, iute, scurt, toată lumea să vrea ceva de la voi deodată, în același timp. Apoi pe 21 avem luna albastră, luna plină din Capricorn. Este cea de-a doua. Aceasta se produce la 21 de grade. Știți că am vorbit luna trecută. Este a doua încheiere, a doua finalitate, pe care o avem aici în casa a 10-a. Capricornul înseamnă administrare, organizare, seriozitate. Iar casa a 10-a oferă indicii despre profesie, carieră, despre societate, despre autorități sau autoritatea din viața ta. Poate indicii despre tine ca autoritate în viața cuiva. Vorbește și despre faimă, prestigiu, renume, este scena publică. Ceva se încheie, ajungi la o concluzie. Poți avea parte de o reconversie profesională, iei o decizie să-ți schimbi domeniul de activitate sau poate îți dorești un alt loc de muncă și o poți face acum pentru că ai experiență. Secretul aici este să fii foarte bine organizat și lucid când iei aceste decizii. Soarele intră și el în Leu și ne duce către exterior, să ieșim din casă, să ne simțim bine, să ne bucurăm de natură, să ne bucurăm de tot ceea ce este frumos. Putem începe proiecte, putem cunoaște oameni noi, putem lua decizii importante care privesc viața noastră ca un întreg. Și nu în ultimul rând, pe 26 iulie avem parte de ingresul lui Mercur în semnul Fecioarei pentru voi în casa a 6, dar și de retrogradarea lui Chiron pe casa 1 în Berbec. Mercur în casa a 6-a va veni cu seriozitate, cu structură, cu atenția către sănătate, către rutină, să fim mai serioși, mai organizați, mai structurați. Avem planuri de curățenie, vrem să facem ordine în viețile noastre, suntem dintr-o dată dedicați. Casa a 6-a vorbește și despre rutină, căutăm compania oamenilor de la care avem ceva de învățat, facem tot soiul de lucruri care țin de sănătatea noastră, de nutriția noastră, ne putem îngriji mai mult corpul. Iar Chiron, când retrogradează la voi pe casa 1, aduce în atenția tuturor rana eternului rănit, care desigur că are legătură cu identitatea, cu apariția ta, cu modalitatea în care te percepi tu pe tine, dar și ceilalți, cu corpul tău fizic și cu viața ta la nivel general, cine ești și cine vrei să fii. Sunt foarte multe lucruri de luat în calcul, pentru că aici vorbim despre identitate, despre eul tău autentic și te poți transforma total în această lună. Îți poți da seama ce nu funcționează pentru tine, unde nu ai curaj, unde ești timid, unde nu ești determinat, unde nu poți începe lucruri, ce fel de blocaje ai. Pentru că îl avem și pe Neptun în retrogradare acolo, în casa a 12-a. Ce te blochează? Ce convingeri limitative ai? Pentru că toate acestea, în tandem, te vor ajuta pe tine să renaști, să fii mai bun, să fii mai puternic. Mai sunt câteva aspecte importante în această lună, respectiv conjuncția dintre Marte din Taur și Uranus din Taur, la voi pe casa a 2-a, care poate viza planul financiar, pot apărea diverse schimbări, întreruperi, pot apărea diverse surprize, pentru unii mai plăcute, pentru alții mai neplăcute. Să fiți atenți la cum cheltuiți, pe ce cheltuiți și pe ce puneți voi preț, la ce vreți să investiți și în ce. Te poți surprinde tu pe tine cu niște decizii care au legătură cu banii tăi, te poți răzgândi, poți schimba realmente direcția sau îi poți surprinde pe ceilalți. Să fii atent, mai ales în jurul datei de 15 iulie. Și nu în ultimul rând, acea opoziție dintre Mercur din Leu și Pluton. Acolo este foarte important pentru că se transformă ceva în grupurile tale sociale. Parcă nu mai ai chef de lucruri superficiale, parcă nu vrei să mai pierzi timpul cu oameni care nu vor să evolueze sau pe care tu nu îi mai găsești potriviți în viața ta. Este o lună, așa cum am spus, intensă, deloc plictisitoare, care sper să vă aducă numai beneficii și să fiți bine, să vă găsiți sensul, drumul, direcția și puterea să continuați. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Berbec luna iulie. Eliberare. Închei un ciclu karmic sau pur și simplu ai capacitatea să conștientizezi un tipar negativ, o convingere limitativă în această lună. Te eliberezi, te luminezi, îți vin niște răspunsuri sau pui tu niște informații cap la cap care te ajută extraordinar de mult.
Este un fel de hai, liberare. Și iubire eternă, fericire, bucurie, împlinire și armonie. Sigur că da, pentru că va fi foarte activă pentru voi casa a 5-a, a copilului sau a bucuriei vieții. Poate îți iei vacanță în această lună, ai mai mult timp la dispoziție pentru tine. Sau să fii atent la cât de indulgent ești cu modul în care cheltui, să nu risipești bunurile în această lună, să nu faci tranzacții financiare riscante, să te asiguri că te documentezi mai bine înainte sau să aștepți poate ingresul lui Mercur în Fecioară, pentru că acolo va fi energia mai stabilă, vei putea lua deciziile mai coerent, mai lucid. Avem din nou fericire. Să te bucuri de viață și să fii fericit. Asta spune pentru berbec această lună. Incredibil și fascinant. Energia leului este desigur compatibilă cu cea a berbecului. Avem regele de spade, 9 de cupe, regina de monede, magicianul și 2 de monede. Uite, din prima la nivel financiar, să fii foarte atent în ce vrei să investești. Poate ești pe punctul de a lua o decizie importantă care are legătură cu banii tăi, munciți de tine, cariera ta, proiecte noi, dacă vrei să riști sau să investești în ceva ce pui pe picioare acum, o nouă afacere, sau să reinvestești în ceva anume, să fii atent la lucrurile acestea pentru că vei avea opțiuni la îndemână, te poți consulta cu cineva care este specialist în acest domeniu. Recomandarea cu acea conjuncție dintre Marte și Uranus este cu siguranță să nu te grăbești, să calculezi din aproape în aproape fiecare pas pe care vrei să îl faci în această lună, în acest sector important din viața ta. La nivel de relații, ai parte de ceva ce îți dorești. Reușești tu cumva să fii important pentru tine în această lună sau în ochii celorlalți. Acea energie a leului din casa a 5-a, în opoziție cu energia vărsătorului din casa a 11-a, unde se vor întâlni planetele noastre personale în leu cu Pluton din vărsător, cumva te ajută să-ți schimbi părerea despre lumea în care trăim, să-ți reconstruiești viitorul sau planurile de viitor, să schimbi ceva, să fii mai generos sau să începi să înțelegi, să pui cap la cap niște informații despre cine ți este cu adevărat prieten și cine nu. Pentru că poți cunoaște niște grupuri de oameni, poți intra în niște grupuri de oameni foarte importante, să ai alături oameni foarte puternici care te ajută cumva. Este o șansă, 1 la 1000, să ai o sclipire de geniu, să fii omul potrivit la locul potrivit în această lună pentru ceva foarte măreț, foarte îndrăzneț. Aici poți cunoaște pe cineva, un om care este foarte inteligent, un om care te scoate pe tine din cochilie, te scoate pe tine din rutină, din viața ta de zi de zi și vei avea de ales în această direcție. S-ar putea să cântărești tu foarte bine niște opțiuni sau să faci comparație cu cineva, mai ales dacă ești singur. Să încerci să nu compari, ci mai degrabă să te lași purtat de sufletul tău în această lună, pentru că s-ar putea să facă ceva bine acolo. Ai grijă la acele convingeri limitative, pentru că ai Neptun și Saturn în această perioadă retrograde pe zona inconștientului colectiv. S-ar putea să cunoști pe cineva care să vină să-ți spună adevărul franc în față, să te surprindă poate reacțiile unui om, dar adevăr grăiesc spusele sale. Pentru cei care aveți relații deja stabile, aici apar niște schimbări. Fie vreți să faceți niște investiții și s-ar putea să nu fiți pe aceeași lungime de undă cu partenerul de viață, fie este vorba despre faptul că fiecare s-ar putea ca în această lună să își caute propriul interes, mica bucurie a vieții și cumva s-ar putea la nivel de comunicare să apară așa mici interferențe sau ciocniri de opinie. Să fiți vigilenți în această privință. Aici cineva caută să vă atragă și atenția, dar caută să vă facă și pe plac, într-o oarecare măsură, poate v-a greșit sub o formă sau alta. Iar pentru cei care sunteți în perioadele de separare, aici cineva se comportă ca și când nu știe despre ce a vorbit și s-ar putea să aveți parte de
surprize, în sensul că cineva de care v-ați despărțit voi să se comporte foarte arogant și foarte orgolios în această lună. Aveți puterea să restaurați ceva, să faceți ceva, să interveniți acolo, dar să fiți atenți că arhetipul acesta al racului poate fi și ușor manipulator. În sensul că mai bine aș merge direct la țintă și aș pune omului în față ce am de spus, decât să-l las pe cel de lângă mine să subînțeleagă ceva. Pentru că s-ar putea să apară o mică disonanță aici între ceea ce vreau să spun și ceea ce aude persoana respectivă. La nivel de plan material, este o diplomă, vă întoarceți unii dintre voi la studii și este o mare reușită aici. S-ar putea să fie vorba despre cum mă împart între două lucruri care îmi fac în egală măsură plăcere. Două lucruri importante, poate, locul de muncă și familia. Veți reuși, voi sunteți catalistul schimbării și prin energia voastră creativă, toată lumea din jur beneficiază de asta, inclusiv voi înșivă, vă, desigur. Avem o victorie și dragostea plutește în aer. 6 de bâte și cavalerul de cupe. Veți fi curtați, veți fi apreciați, veți fi sexy, senzuali, veți fi văzuți de ceilalți. S-ar putea să revină cineva din trecutul vostru, pentru că atunci când avem planete în retrogradare se recrează cadre din trecut. Să înțelegem ce s-a întâmplat acolo, să ne vindecăm sau să încheiem, să finalizăm niște lucruri importante. Avem desigur împăratul, cavalerul de spade și 8 de monede. Este o lună în care tu iei niște decizii extraordinar de bune pentru tine. Această victorie poate apărea în viețile voastre atunci când Marte își începe ingresul prin semnul Gemenilor în casa a 3-a, când dintr-o dată în activitatea voastră zilnică apar lucruri bune. Aveți creșteri la nivel financiar, apar declarații de iubire, cumva sunteți vizibili, atrageți lucruri bune, pentru că deja Venus este în Leu și are această forță magnetică de a atrage către sine lucruri. S-ar putea când Marte intră în Gemeni să vă simțiți puțin copleșiți, toată lumea să dorească ceva de la voi, să aveți foarte multe conversații, foarte multe treburi de rezolvat, însă cu siguranță aveți această capacitate să duceți planurile la bun sfârșit, ideile la bun sfârșit. Poate apărea cineva în viața voastră nou, însă voi sunteți împăratul, persoana aceasta trebuie să vă egaleze la nivel energetic, să fiți cu băgare de seamă în cazul în care apare cineva, să nu care cumva să se teamă, pentru că aura voastră este foarte puternică și radiantă. Să permiteți conversațiile, pentru că totul se poate derula foarte rapid. În zona voastră de familie, în zona voastră de cuplu, veți face foarte multe lucruri, fie voi pe cont propriu, pentru ceea ce aveți voi de făcut, responsabilitățile voastre zilnice, și acest lucru vă va hrăni sufletul foarte mult. Veți fi mulțumiți și la nivel personal, dar și la nivel profesional. În zona planului emoțional, s-ar putea în această lună să fiți foarte concentrați la lucrurile care sunt cu adevărat importante pentru voi. Acesta este Mercur în Fecioară și spre sfârșitul lunii să trageți niște concluzii foarte importante. De aici să vină această cântărire a opțiunilor, această decizie importantă, pentru că veți fi față în față cu o decizie importantă în această lună, sau cel puțin vă apar în conștiință niște gânduri și veți fi un pic mai introspecți ca de obicei. Altora dintre voi vă ies la suprafață acele tipare despre care vorbeam anterior și veți fi chemați la apel de către energie să vă vindecați, să deveniți mai puternici, să fiți mai sănătoși, mai vitalizați, mai puternici și la nivel mental, dar și la nivel emoțional. Puteți atrage, puteți merge către un nou loc de muncă, puteți fi promovați, puteți avea aici o discuție cu managerul, cu managera despre o mărire de salariu și în urma unei analize concrete și coerente o puteți primi. Este o lună extraordinar de bună, este o lună de armonie, dar și pentru iubire. Uite că
veți fi curtați sau apreciați de partenerii voștri de viață. Dacă sunteți în perioada de separare, s-ar putea să revină cineva care este mai aerian sau mai detașat, dar care este atras de aura voastră magnetică. Cumva se recrează un cadru din trecut sau apar niște amintiri și persoana respectivă se revină așa în viața voastră ca și când nimic nu s-a întâmplat. Avem orizontul îndepărtat, cineva care te curtează, idilă și romanță și femeie matură. Pot apărea în prim plan aici discuții cu femeile mature din viața voastră sau cu arhetipul matern din viața voastră, care să vă ghideze, să vă ajute sau căreia sau cărora le puteți solicita în acest moment sfatul în anumite privințe. Poate apărea aici o persoană care să vă curteze acum și va fi fix alegerea voastră dacă veți permite acestei persoane să intre în viața voastră, pentru că voi aveți experiență și nu căutați ceva superficial. Aveți această energie a înțelepciunii pe care o puteți accesa, este nativă, este naturală, este în voi și veți avea alegeri la îndemână, veți analiza, merită, nu merită să mai pierd timpul și energia cu cineva. Dacă dovedește că se ține de cuvânt, că este un om realist, un om pe care vă puteți baza, merită încercat. Aici este armonie la voi în casă unde se produce luna nouă și cumva în rutina voastră voi veți deveni stăpâni pe viețile voastre. Este o energie foarte puternică pe care o resimt aici și mă bucur pentru că știți că și eu sunt berbec. Să vedem mai departe, la nivel emoțional. Avem fricile și numărul 20. Pot ieși la suprafață fricile prin energia din casa a 12-a pentru a fi înlăturate. Voi în această lună sunteți fix sub arhetipul vostru. Împăratul, iar guvernatorul vostru intră în casa a 3-a, acolo, în activitățile voastre zilnice, unde s-ar putea să vă simțiți copleșiți și să fiți nevoiți să faceți ordine. Cum? Ca un rege de spade. Totul foarte calculat, totul foarte limpede și organizat și doar așa veți reuși. Pe de altă parte, s-ar putea ca celor din jurul vostru să le fie puțin frică de voi și să fie nevoie aici, voi să fiți foarte înțelepți. Frică în sensul că îi intimidați. Și uite, există această sabie aici care capul plecat nu-l taie. S-ar putea cineva să-și ceară scuze, să fie o persoană care v-a incomodat, cineva care, din punctul vostru de vedere, v-a greșit și persoana aceasta în luna iulie să reconsidere relația dintre voi, comunicarea dintre voi, contribuția sa în viața voastră. Judecata înseamnă împăcare, înseamnă să îngropăm securea războiului. La nivel de plan financiar, decizii importante, decizii majore. Atenție la acea conjuncție dintre Marte și Uranus pe 15 din casa a doua. Și aici avem cheltuieli neașteptate. Înainte de a lua o decizie importantă, asigurați-vă că aveți cum să susțineți ceea ce vreți să faceți. Aveți nevoie de un plan de rezervă la planul de rezervă. Să faceți foarte bine calculele înainte. Pot apărea cheltuieli neașteptate, pot apărea bani, dar să intre repede, să iasă repede, ceva de genul acesta. Sau pur și simplu aveți voi nevoie ca în această lună să fiți un pic diferiți. Taurul este un semn foarte stabil acolo, dar Uranus de prin 2018 așa vă tot șicanează, vă tot aduce schimbări sau poate fluctuații sau poate neajunsuri, lucruri care vă deranjează. Și începând cu această lună să produceți o schimbare pentru a vă asigura stabilitatea. Poate fi ceva ce s-a întâmplat acum 12 ani care să se reactiveze sau poate fi pur și simplu un vânt al schimbării. O ocazie fabuloasă să schimbați voi ceva, să produceți o schimbare. Începând cu această lună pentru viitorul apropiat. Talismanele. Este grozavă luna pentru berbec. O veste pe care o aștepți, uite că se întâmplă, un mesaj, o decizie pe care ai tot amânat-o, se întâmplă, se închide un cerc.
La nivel de sănătate, atenție la flora intestinală, atenție la alergii, atenție la intoleranțe. Sunt vești bune aici, trebuie să vă schimbați totuși ritmul de viață, să aveți un stil de viață mai sănătos. Aici acest talisman spune, te rog, nu vorbi cu mine acum. Posibil să fie energia voastră în această lună, care este de genul, cine ești tu să-mi spui tu mie asta? Să avem grijă un pic la orgoliu, este recomandat să fim generoși, dar de asemenea să nu ne lăsăm nici călcați în picioare. Ai libertatea să alegi direcția pe care vrei să mergi. Și este o lună foarte bună să iei niște decizii realmente importante pentru tine. Revin cu acest mesaj, decizii importante, pentru că ele urmează să apară în viața ta. Alegeri care schimbă cursul, drumul. Ora 9 fix, sau poate sunt 9 ani, se închide un ciclu de 9 luni. Poate fi vorba despre 12, acum 12 ani. S-a închis ceva și a început altceva. Este un fel de lumea. Ai ajuns la un final de capitol, nu ai niciun fel de regret, pleci către următoarea etapă. Poate fi vorba despre o relocare în străinătate sau despre o credință. Casa a 9 și casa a 12-a, unde te-ai sabotat fără să știi, ai crezut în ceva și în această lună îți dai seama că poate lucrurile n-au stat așa cum ți-ai imaginat tu. Sau te luminezi, afli un adevăr, te convingi de ceva anume. Uite, este o lună pentru distracție, este o lună pentru socializat. Aici avem un porc care zboară. Uite, poate există o tendință de naivitate sau de a oferi oamenilor un vot de încredere și începând cu această lună ești mai vigilent. Sau te vindeci tu de o credință veche. Ceva ce credeai că este cumva în această lună se transformă. Vei vedea că ți se ia un văl de pe ochi. Avem o frunză plină, un tipar. Se schimbă un tipar. Oamenii din jurul tău se schimbă sau pur și simplu tu, dacă îți schimbă atitudinea, s-ar putea să îi șochezi. Dar asta nu este treaba ta. Este ceea ce este o acceptare care te ajută să faci un pas înainte, să ieși din roată. Ți se schimbă rutina, schimbi ceva important în această lună. Aici sunt copiii. Uite, tu și copiii tăi aveți o relație foarte importantă, poți avea copii în această lună, se pot naște în familia ta, nepoți, sau e o decizie importantă tu, adultul din tine, dar întorcându-te în trecut, copilul interior se vindecă. Aici avem diavolul, care înseamnă Capricornul, casa a 10-a, luna plină din casa a 10-a, ajunge ceva la un apogeu. Ți aprinde becul aici, este nevoie să faci o schimbare și cu siguranță ai resimțit această schimbare și luna trecută când s-a petrecut. Prima lună plină la un grad și avem numărul 1, inițiativa, magicianul și lumea. 21, care spuneam că este cheia genelor care ne vorbește despre control și implicit despre eliberare. Ieși din tipar, apare ceva, o noutate, vei vedea. Ceva nou. Ia uite, 2 șanse. Vei avea această opțiune la îndemână. Uite, fix și seamănă și foarte bine. Vei ieși dintr-o buclă, dintr-un tipar, din ceva ce a fost repetitiv. 2 șanse și alegeri importante. Și aici avem WG. Ceva ce are legătură poate cu o mașină sau cu a conduce, cu a te reloca, cu a începe altceva, niște drumuri pe care le vei avea de făcut de acum pentru o perioadă de timp. Poate fi schimbarea orașului, poate fi schimbarea domiciliului, poate fi cineva care începe să te viziteze, poate fi faptul că vei începe să călătorești mai mult, poate fi vorba despre copiii tăi pe care acum să îi duci în diverse locații. Este o schimbare. Poate fi vorba despre faptul că în sfârșit îți găsești locul. Aici ești întâmpinat cu laude de cineva, ești văzut foarte bine. Poziția ta socială în această lună este una de invidiat. Eu vă mulțumesc tuturor și vă doresc să aveți
parte de reușită maximă în această lună, să fiți împliniți și să puteți accesa această frecvență a armoniei, pentru că ea este accesibilă pentru toți cei născuți cu soarele în berbec, dar și cu ascendentul în berbec. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți o lună iulie minunată, să ne reauzim cu bine. Pa, pa!